Vreau să vorbesc de damba de la Ucraina, din Herson, care nu știu cine a izghit-o, o răsturnat-o, o bombardat-o și o făcut acolo, explodat-o. Că ruși cu ucraineni nu vor mâna în foc, spun. Dar am văzut altceva de. Am văzut că americanii și Europa nu trimis niciun ajutor lor. Cum așa? E ca ei nu s-au arătat fața lor. Lor le încur de tăți. Și de ruși, de ucraineni. Ori să-l dă arme să facă război. Așa noștri, tot îți de ăștia. Tot de un stăpân sunt comandați. Zelenski, săracul, de am văzut că au filmat niște fake-uri cum târâia lor, dar când și oamenii scapă din apă. Când acolo scrie Federația Rusă. Vedeți? Numai și nu ar face ei sărași să intre în voie la americani și la ăștia. Cum chiar așa, bă? Chiar să nu dai niciun ajutor nimărui? Adică lor, când a fost la turci, o dat ajutori, tăți, au venit și ruși, tăți la oaltă cu ajutori, așa-i? Dar la ucraineni nu. Ia că, vedeți singuri, ei nu s-au arătat fața lor. A intrat la mine în live.